Odinioară în patria mea, în Farasa, oamenii spuneau, dacă ai vreo treabă, nu o lăsa pentru mâine. Dacă ai o mâncare bună, lasă-o pentru mâine, căci poate vine vreun musafir. Astăzi însă se gândesc să lăsăm treaba, că poate va veni cineva mâine și ne va ajuta. Dar mâncarea cea bună, să o mâncăm în astă seară. Astăzi, cei mai mulți se învârtesc în jurul lor, se gândesc numai la ei înșiși. Să presupunem că plouă, se face potop, veți vedea că cei mai mulți dintre voi se vor gândi dacă nu au rufe puse la uscat ca să meargă să le adune. Aceasta nu este rău, dar nu se gândesc mai departe. Rufele de se vor uda, iarăși se vor usca. Dar cu cei ce seceră, ce se întâmplă? Vă doare pentru ei ca să faceți vreo rugăciune sau trăznește? Nu știu, de se vor afla 5-6 suflete care să-și aducă aminte de sărmanii țărani sau de cei care au sere. Adică omul nu se gândește la celălalt, nu iese din sine, ci se învârte mereu împrejurul său. Iar atunci când se învârte împrejurul său, se are pe sine drept centru, iar nu pe Hristos. Este în afară de axul care este Hristos. Ca să ajungă să se gândească la celălalt, trebuie ca mai întâi mintea lui să fie la Hristos. Atunci se va gândi și la aproapele, după aceea se va gândi la animale și la toată natura. Își are stația deschisă și de îndată ce primește vestea, aleargă să ajute. Dar dacă mintea lui nu este la Hristos, inima lui nu lucrează și de aceea nu iubește nici pe Hristos și nici pe semenul său. Cu atât mai mult natura, animalele, copacii, plantele. Așa cum vă mișcați, cum să ajungeți la măsura de a avea comuniune cu animalele și cu păsările. Dacă vreo pasăre cade de pe acoperiș, o veți hrăni, iar dacă nu cade de pe acoperiș, nu vă gândiți să o hrăniți. Eu văd păsările și spun, vor hrană sărmanele. Arunc fărâmituri, pun și apă ca să bea, văd crengi bolnave de copaci. Îndată mă gândesc să le tai ca să nu se îmbolnăvească și celelalte. Sau se trântește o ușă, o fereastră, mintea mea merge acolo, uit de mine, uit că îmi trebuie ceva și mă uit la ușă, la fereastră, ca să nu se spargă și să se facă vreo pagubă. Rare ori mă gândesc la mine și dacă cineva se gândește și îl doare pentru creație, cu atât mai mult se va gândi la Creator. Dacă omul nu se mișcă așa, atunci cum se va armoniza cu Dumnezeu? După aceea, atunci când ieșiți afară, aruncați o privire și în jurul vostru. Se poate ca cineva fie din neatenție, fie din răutate. Mă rog ca nimeni să nu facă rău, să arunce ceva și să ia foc. De aceea aruncați câte o privire și aceasta ține de cele duhovnicești, pentru că și privirea aceasta conține dragoste. Eu când ies afară din chilie arunc o privire în jos, apoi una către acoperiș, ca să văd dacă nu miroase ars. Altceva este să ai o astfel de credință încât, dacă ar lua ceva foc, să faci rugăciune și să se stingă focul. Dacă nu ai ajuns la măsura aceasta, trebuie să acționezi. Sau când aud un vuiet, iau aminte să văd ce este. Împușcătură, fac exerciții, se pune dinamită. La toate merge mintea mea ca să fac rugăciune, la cel care nu se interesează de sine din dragoste față de ceilalți. Nu numai Dumnezeu privește cu mult interes, ci toți oamenii se interesează de El. Generația de astăzi este generația nepăsării. Cei mai mulți sunt buni numai pentru paradă, dar să nu le spui să se apere dacă s-ar întâmpla ceva. Astăzi nici parăzi nu mai vor. Mai de mult mergeau la parăzi, auzeau un marș și tresărea ceva în ei. Astăzi există un duh răzvrătit la noi, la greci. Desigur, alte popoare sunt mai rău, pentru că nu au idealuri. Vezi, grecii, deși au o grămadă de cusururi, au totuși un dar de la Dumnezeu, mărime de suflet și noblețe. Ei pe toate le prăznuiesc. Alte popoare nici în dicționarele lor nu au aceste cuvinte. Odată a venit la colibă un ateu până în măduva oaselor. După ce a spus multe, a mai adăugat, eu sunt luptător împotriva icoanelor. De acolo de unde nu credea nimic,
După aceea s-a trezit că este luptător împotriva sfintelor icoane. Măi, nelegiuitule, îi spun, tu dacă nu crezi în nimic, cum îmi spui că ești luptător împotriva icoanelor? Atunci, în timpul luptei împotriva icoanelor, unii creștini din râvnă exagerată au căzut în rătăcire, ajungând în cealaltă extremă, după care biserica a aranjat problema. N-au ajuns acolo pentru că nu credeau. Apoi a început să susțină situația care era atunci în lume. Ne-am certat mult timp. Bine, îi spun, dar oare aceasta este o stare bună? Judecătorii să se teamă să judece cum trebuie. Anchetatorii să facă reclamații pentru crime și să fie amenințați de unul și de altul, după care să fie nevoiți să și le retragă. Și în cele din urmă, cine sunt cei care conduc? Te odihnește starea aceasta? Îi susții pe aceștia? Tu ești un criminal. De aceea ai venit aici, haide, pleacă de aici. Și l-am alungat. Părinte, nu vă temeți vorbind așa? De ce să mă tem? Mi-am săpat mormântul. Dacă nu l-aș fi săpat, m-ar fi preocupat faptul că ar fi trebuit ca altul să mi-l sape. Acum însă va trebui numai să arunce câteva cazmale de pământ. Am în vedere și un alt ateu, un hulitor, pe care îl lasă să vorbească la televiziune, deși a spus atâtea cuvinte hulitoare despre Hristos și despre Maica Domnului. Și biserica nu ia poziție ca să-i afurisească pe câțiva. Pe aceștia trebuie să-i afurisească biserica. Oare le pare rău de afurisire? Părinte, ce vor înțelege din afurisire dacă nu primesc nimic? Cel puțin să se vadă că biserica ia poziție. Tăcerea ei, părinte, este ca și cum ar consimți? Da, a scris unul niște blasfemii despre Maica Domnului și nimeni n-a vorbit. Îi spun unuia, n-ai văzut ce scrie acela? Ei, ce să-i facem, răspunde, te murdărești dacă te preocupi de ei. Adică se tem să vorbească. De ce se tem, părinte? Se tem ca nu cumva să scrie ceva despre ei și astfel să se compromită, de aceea acceptă să fie hulită Maica Domnului. Să nu vrem să scoată celălalt șarpele din gaură, ca să avem noi liniște. Aceasta este lipsă de dragoste. Pe urmă omul începe să se miște potrivit interesului. De aceea vezi un duh astăzi, să avem legătură cu cutare ca să ne vorbească de bine, cu celălalt să ne avem bine ca să nu ne clevetească, etc. Să nu ne ia drept imbecili, să nu ne expunem la represalii. Altul este nepăsător și nu vorbește. Să nu vorbesc, spune el, ca să nu apar în ziare. Adică cei mai mulți sunt complet nepăsători. Acum a început să se mai miște câte ceva. Atât timp însă n-a scris nimeni nimic. Cu câțiva ani mai înainte am strigat la unul în Sfântul Munte, ai mult patriotism, mi-a răspuns el. Peste puțin timp a revenit și m-a găsit. Pe toate le-au distrus, îmi spune, familia, învățământul. Îi spun și eu la rândul meu, mult patriotism ai. Toată această stare a făcut un rău și un bine. Răul este că și aceia care au avut ceva bun înăuntru lor încep să fie nepăsători, pentru că spun, pot eu să îndrept situația? Binele este că mulți au început să-și facă probleme de conștiință și să se schimbe. Unii vin și, aflându-mă, încearcă să justifice un rău ce l-au făcut mai înainte pentru că își fac probleme. Părinte, trebuie ca întotdeauna să ne mărturisim crezul nostru. Este trebuință de discernământ. Sunt momente când nu trebuie să vorbim și momente când trebuie să mărturisim cu îndrăzneală crezul nostru, căci astfel vom fi răspunzători. În acești ani grei, fiecare dintre noi trebuie să facă tot ce este omenește posibil, iar ceea ce nu se poate face omenește să lase în seama lui Dumnezeu. Astfel vom avea conștiința liniștită că am făcut tot ce s-a putut. Dacă nu vom reacționa, se vor scula strămoșii noștri din morminte. Aceia au suferit atâtea pentru patrie, iar noi ce facem pentru ea? Grecia, ortodoxia, cu tradiția ei, cu sfinții și eroii ei, să fie luptată de grecii înșiși, iar noi să nu vorbim. Este înfricoșător. Am spus cuiva, de ce nu vorbiți? Ce înseamnă lucrurile pe care le face cu tare? Ce să mai discutăm, îmi spune, miroase urât. Dacă miroase, de ce nu vorbiți? Loviți-l, dar nu face nimic și îl las așa. Pe un politician l-am scuipat.
Să spui, nu sunt de acord cu acestea, îi zic. Vreau ca lucrurile să fie cinstite. Vrei ca pentru folosul tău să le distrugi pe toate? Dacă creștinii nu mărturisesc și nu se împotrivesc, aceștia vor face mai rău. Dar dacă se împotrivesc, aceia se vor mai gândi. Dar nici creștinii de azi nu sunt luptători. Primii creștini erau nuci tari, schimbau toată lumea. În epoca bizantină, dacă scoteau o icoană din biserică, se împotrivea toată lumea. Hristos s-a răstignit pentru noi ca să înviem, iar noi să rămânem nepăsători. Dacă biserica nu vorbește ca să nu intre în conflict cu statul, dacă mitropoliții nu vorbesc ca să fie bine cu toți, căci îi ajută la fundații, etc., aghioriții iarăși nu vorbesc, ca să nu le taie veniturile, atunci cine să vorbească? Am spus unui egumen, dacă vă spun că vă vor tăia veniturile, să le spuneți, vom tăia și noi primirea de străini, ca să-și facă probleme. Profesorii de teologie, etc., nu strigă pentru că zic, suntem funcționari, ne vom pierde salariul și apoi cum vom mai trăi? Mănăstirile între timp au luat-o cu pensiile. Oare de ce eu nu vreau să iau nici acea pensie smerită de agricultor? Să-l mai aibă pe monah încă și asigurat la asigurările pentru agricultori. Nici aceasta nu-i cinstit. Să-l știe că este sărac, fără venituri. Da, aceasta îi aduce cinste. Dar să-l aibă asigurat la organizația agricolă, pentru ce? Monahul a lăsat pensiile mari, a plecat din lume și a venit la mănăstire ca să ia iarăși pensie. Și pentru pensie să ajungem să-L vindem pe Hristos? Părinte, dar dacă o monahie a lucrat ca învățătoare câțiva ani și se cuvine o oarecare pensie, să nu o ia? Bine, una ca aceasta, în sfârșit. Dar dacă și această pensie o dăruiește undeva, va lua o pensie mai mare de la Hristos.